Salutare, dragilor! Salutare, salutare! Astăzi este duminică, 24 și vreau să fac doar o scurtă recapitulare a acestei săptămâni. Sunt foarte recunoscătoare Bunului Dumnezeu că m-a binecuvântat cu o familie frumoasă. Am petrecut timp împreună de calitate. Sunt recunoscătoare pentru comunitatea de antreprenori din care fac parte, unde pot să învăț, să cresc, să mă dezvolt și să dezvolt în același timp și afacerea mea. Și sunt super încântată că am avut încă o săptămână de vară, să zic așa. Am avut un timp super frumos, vreme bună, cu soare, înainte de venirea toamnei. Și faptul că pot să te inspir prin ceea ce fac pe pagina mea, prin live-urile mele, prin postările mele, este o bucurie enormă. Și cam acestea sunt câteva dintre motivele mele de bucurie, de recunoștință. Dacă vrei să împărtășești cu noi măcar un motiv pentru care mulțumești lui Dumnezeu, pentru ceea ce te-a marcat sau în săptămâna aceasta, da, poți să lași un comentariu. Și te salut! Sper că ai avut un weekend frumos și îți doresc o săptămână binecuvântată. Pa, pa!